Bună, prieteni, și ne-am întors iară cu Brawl Stars. Nu mă las până nu iau și eu niște skin-uri. Dar în fine, și azi o să vreau să vă arăt niște conturi ciudate cu... Da, nu mai am, din păcate, nu mai am niciun skin. Săraca de mine. Da. În fine, azi o să vă arăt conturi ciudate de care le au playerii care se joacă Brawl Stars. Hai să ne mergem cu primul cont. Și ăsta mi se pare ciudat, nu știu de ce, dar cred că și vă o să vi se pare ciudat, na. Deci uitați-vă câte trofee are. Ai înțeles? Deci pe Ems are o groază de trofee. Deci are toți brawlerii. Adun. Deci el are și chiar Kit. Și pe Kit îl are. Nu lipsește brawler la el. Are o groază de trofee. Quick. Așa că se extinde, cumva, până la urmă urmei, mi se pare justificat ca o companie care face un contract, nu contează cu cine, atunci când... Da, hai să mai vedem conturi ciudate. Al doilea cont mi se pare ăsta ciudat. Al doilea cont mi se pare ăsta ciudat. Dar nu are chiar foarte multe trofee, adică... Da... Mamă, cât are! Știrea și nu știu exact care e poziția Faida și Speta, așa că n-aș comenta ceva ce n-am apucat să citesc în public. Ok. Domnule Gâdei. Da, din ce știu și eu din Deci da, are și ăsta mult. Ăsta mi se pare aici ciudat. Pentru că... Dar... Mama are numai cu Edgar. Și încă o dată vreau să-mi cer scuze pentru ton, pentru că, repet, vă aud foarte greu, nu am țipat la nimeni, nu am vrut să fiu zgomotos. Așa, pe... Da, domnule Gâdei, nicio problemă. Da. Să adaug faptul că purtătorul de cuvânt al guvernului a spus astăzi, într-o declarație de presă, faptul că Ministerul Sănătății nu a semnat acel amendament la care face referire compania. Nu are foarte multe trofee pe Kit. Aceste vaccinuri și că s-ar putea ca România totuși să se judece în instanță cu această companie ca să scăpăm de acești bani. Întrebarea mea, domnule Tănase, este următoarea. Dacă You can't make me! pe care nu ne-a dat până acum, Ok. se mai coleg deputatele dumneavoastră. Acum vreau să mă uit la ăsta. Pe președintele Claus Iohannis. Bă, deci... Eu cumva Toți au toți brawlerii. Nu există brawler nelipsit la ăștia. Deci nu înțeleg cum poți să ai toți brawlerii. Da, uite-am spus să-l aleg pe ăsta, nici n-are toți brawlerii. Așa are, așa. Să-i și schimb. Din Parlament, de asemenea, l-am văzut o singură dată când a venit președinta Maia Sandu și cumva când a venit doamna Maia Sandu, cred că l-a obligat și pe dumnealui să coboare de la Cotroceni până la Casa Poporului. Și uitați, acum, de exemplu, eu nu sunt neapărat... Ia să vedem ce brawlerii. Să știam că zic că nu are pitit. La care a răspuns tuturor întrebărilor, tuturor... Da, nu are nici foarte mulți brawleri, dar are aproape toți brawlerii. Fără bilet
bilețele extrase înainte de conferință. Și cam asta a fost videoclipul. Sper că v-ați distrat alături de mine. O să mai facem videoclipuri nebune.